Bună și Andreea și Ceaba, în Oameni și Șoare joc Leni. Vorbim despre premiera Oameni și Șoare, cea a Teatrului Maghiar Cichi Gherghei din Timișoara. Aș vrea să pornim chiar de la această idee, de la personajul pe care îl faceți și v-aș întreba de ce este special și de ce ar fi de văzut. Pentru mine, personajul Leni, deci Leni al meu, este de fapt un copil care trăiește în corpul unui bărbat de o altă statură și de o altă masivitate decât este el. Mi se pare foarte important tot ceea ce face, tot cum gândește, cum există pe scenă sau în acest spectacol, să poate fi iubit, ca spectatorul să aibă sentimentul că l-ar duce acasă. Deci pentru mine, cred că ăsta e punctul esențial personajului. Construiți un personaj pe care spectatorul să-l poată duce acasă, dar eu v-aș întreba și despre motivele pentru care spectatorul ar trebui să aleagă spectacolul ca întreg. Ca întreg, cred eu, este o poveste frumoasă, chiar dacă nu prea veselă. Spectatorul, dacă vine la acest spectacol, cred că o să primească o poveste povestită frumos, o poveste care nu e prea veselă, dar cred că ajunge la sufletul omului. Este un bărbat, George, care îl cară pe umeri deja de câțiva ani buni pe acest copil foarte mare și foarte tare, adică foarte puternic, un bărbat foarte puternic. Sunt doi muncitori care nu prea au locuri de muncă și întotdeauna își caută traiul, își caută pâinea de fiecare zi, deci anii 1900... Început de secol 20? Da, criză financiară în America și e foarte greu să găsești un loc de muncă și e povestea acestor personaje care încearcă să supraviețuiască și care se iau numai unul pe celălalt. Și pentru că totuși suntem la teatru, aș vrea să vă invit să ne spuneți câteva cuvinte și despre spațiul în care se va desfășura această poveste. Spațiul, zic eu, e unul foarte interesant. Regizorul Laszlo Sándor nu a avut viziunea să facă un decor foarte realist. Cu totul că, zic eu, jocul actoricesc e unul realist. Decorul duce către ceva între pat din barac unde stau muncitorii aceștia, dar niște paturi care se leagă de parcă ar coborâ din cer și care se pot folosi arătând foarte multe aspecte, creând foarte multe spații de joc. Cred că e foarte ofertant. Și o concluzie. Dacă ar fi să spuneți cum este spectacolul Oameni și Șoareci în doar trei cuvinte ca și titlul, care ar fi acela? Un spectacol care merită văzut.